tanto. Ah, ¿no? No. Sí veo YouTube, pero nunca estoy del otro lado de la cámara. Vale, ahora dejamos que tenemos que grabar aquí algo. Sí, ¿vale? sí. Se vede că pământul ăsta este bun. Da? Se vede că pământul ăsta este bun pentru că atrage o grămadă de musculițe, da? Se vede. Musculițele vin la terenul greșat, da? La terenul bun. Așa că ne bucurăm că pământul vegetal care ne l-au adus dă semnale că este bun, da? Aici am 10 metri cub de pământ vegetal, da? Și cu asta ridicăm nivelul grădinii noastre. Hola, mira qué grande parece. Gran montaña. Vale, ahora dejamos que tenemos que grabar. ¿Te está grabando? Ah, me está grabando. ¿Sí? Sí. Sí. ¿Quieres decir algo? Te van a ver tus ¿Quieres decir compañeros algo? en Honduras. Ah, no, pues un saludo a todos. Estoy aquí en España trabajando duro. Ah, ¿Duro? luchando. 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 Así, así. Muy bien, mira que no se ve.
Vreau să vă arăt cât înseamnă ca volum 10 metri cub de pământ vegetal. Uitați-vă aici în spatele meu, aici am un camion. Da? Am venit un camion mare de asta cu tracțiune totală și mi-a descărcat. Uitați-vă ce bult face, da? Ce grămadă. Atunci, așa cum v-am spus, aici, în grădină, am băgat 9 camioane, da? Ăsta ar fi al 9-lea. Da? Hai, întoarce-te, vină pe aici. Ce spuneți? Îmi puteți spune în comentarii. Aici sunt 10 metri cubi de pământ vegetal. Ce spuneți voi? Și tot pământul ăsta care l-am avut 9 camioane, l-am avut aici răspândit, da? Se vede încă urma pe iarbă. L-am făcut cu mașinuța asta. L-am făcut cu mașina asta. Da? Este o mașină de lucru. Asta înseamnă KX, că e de lucru, da? O tonă și 900 de kg, seria 4. Da? Este cea mai nouă din modelul ăsta, da? Din seria mică de la Kubota. Și am norocul că cupa de taluzare este inclinabilă. Vreau să vă arăt. Pornesc circuitul auxiliar. Da, o vedeți? Cum se acționează. Maxim. Perfect. Bun, a rămas un singur camion, ultimul. Acum o să ne pregătim să-l aruncăm. Căldura a mai coborât și putem continua lucrul. Vă mulțumim de vizionare!